Deficiențele de comunicare reprezintă, potrivit studiilor, principala cauza violențelor în școli. Tot ele sunt vinovate și de eșecul învățământului românesc, dat fiind că relația elev-profesor a devenit una artificială cu frustrări de ambele părți. Acesta este și motivul pentru care un grup de specialiști în comunicare, psihoterapeuți și psihologi au pus la punct un proiect finanțat din fonduri europene, intitulat Competențe în comunicare performantă în educație. Am simțit nevoia acestui proiect pentru că am observat că există o foarte mare nevoie de a ridica performanța în comunicare a cadrelor didactice. Modul în care profesorii, educatorii, dascălii în general au răspuns la chemarea noastră la acest proiect a fost absolut extraordinar. Cursurile care sunt centrate pe dezvoltarea competențelor de comunicare a cadrelor didactice par să fie cele mai eficiente modalități de îmbunătățire a interacțiunii dintre cadrul didactic și elevi. Profesorii vin, dacă sunt făcuți din vocație, cu drag la catedră. Sigur că și-ar dori să găsească o catedră și o circumstanță mult mai favorabilă. Ca urmare a parcurgerii programului de formare profesională, cadrele didactice vor dobândi capacități noi de relaționare cu elevii, colegii și comunitatea, cum ar fi ascultarea activă, utilizarea registrelor formale și informale de comunicare, precum și oferirea corectă a feedback-ului managementului emoțiilor în procesul de comunicare. Cursurile sunt foarte binevenite, ne ajută să ne cunoaștem mai bine pe noi, să gestionăm mai bine emoțiile și să învățăm cum să reacționăm în anumite situații. Prin program vor fi formate 2000 de cadre didactice care la rândul lor vor putea acționa în viitor ca formatori.